Și spune-ne, Amalia, acum, după ce o cauți pe Carmen, o identifici, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea, spune-ne Da. cum o percepi, dacă ai găsit-o. Da, am găsit-o. Stă față în față cu tatăl ei și percep că au un string extraordinar de gros care îi unește prin plexul solar al amândurora. De acolo transferul de energie și de acolo percep că ia foarte multe emoții, inclusiv vinovăția. Percep că ea lui nu este a ei. Ea o preia de la el sau că simte și ea vinovăție? E Păi creația simte lui și o preia și ea, ea de la el. Am înțeles. Vreau Inclusiv confuzia o preia de la el. Inclusiv viața o preia de la el. Cum îl vezi pe el, Amalia? Destul de negricios. E conștient că a plecat? Percepe ceva? O percepe pe ea, pe fiica ei? Pe ea o percepe pentru că stă numai în fața ei și se uită fix la ea. În ce dimensiune Deci se află pare el mai acum? tânăr decât... mă așteptam să fie mai bătrân, aici pare mai tânăr. Mai translucid, dar negricios. A reușit să se deconecteze de tot ceea ce este lumesc, pământesc? Poți să comunici cu el cât de cât ca să ne spună? Nu-mi vorbește și nu mă bagă în seamă. E ca și când mă consideră un pericol, ca și când nu vrea să se deconecteze de ea, ca și când așteaptă într-un fel iertarea lui, ca și când așteaptă să le libereze ea, dar el nu e pregătit, nu-l percep pregătit, dar nu-mi vorbește. Bun, o percepe pe ea, zice, stă lângă ea? E față în față cu ea, sunt conectați prin cordonul ăsta plex solar în plex solar. Carmen? Ea îl hrănește și îl întreține. Carmen, pe acest cordon, acum tu, te rog să stabilești o comunicare cu el, ca și cum era în viață, și să-i spui că dacă se simte cumva vinovat, această vinovăție nu-i face bine deloc, nu-l ajută la nimic și îngreunează percepția, înțelegerea realității în care se află el acum. Această supărare, această neiertare, orice sentiment și emoție pe care o are el, îl ține greu ca și cum ar avea o piatră agățată de picior. Explică-i așa tu că este proaspăt și cred că poți să stabilești o comunicare cu el, să ne spui, Amalia, dacă reușește să o audă pe ea, că e mai în siguranță dacă îi transmite ea, mă gândesc, știi? Se simte el mai în siguranță. Nu o aude, dar percep că informația se pe cordonul ăsta, nu telepatic. Am perceput ceva de genul de la el. Nu-l curăți cordonul ca să vedem dacă mai aflăm ceva informații pe el, știi? Vechi. Dacă îl curățăm, spiritul spune că nu vom mai afla. Asta zic, da, de asta nu vreau să-l curățăm. Exact. Și îl ținem așa. E ceva de genul, parcă e conștient că a plecat, dar e momentul lor singuri. E momentul în care el poate să o vadă și să o perceapă ca adult, în care poate să o perceapă fără proiecțiile celorlalți aruncate. Adică nu mai vede prin ochii mamei, prin ochii fraților, prin ochii vecinilor. Acum este momentul în care el o vede ca și copil, o vede ca și adolescentă, ca și femeie adultă. Și cum să spun, cu cât o vede că se descurcă mai bine, cu cât o vede cum face lucrurile, cu cât o vede cât suferă, cum face față vieții, chestia asta îi provoacă o tristețe și mai profundă, și mai multă vinovăție, și mai multă frustrare, și mai multă confuzie, pentru că momentan încă e la stadiul ăla de o studiază ca să vadă cum o poate ajuta pe parcurs. Îi simte toate frământările, înțeleg. Iată, Carmen, cum îi ținem noi încordați și nefericiți
prin stările noastre. Este foarte important să conștientizăm tot ce ne-a descris Amalia acum. Este foarte Ea are o important. dependență de el. N-aș spune atașament, aș spune mai degrabă dependență. Mai grav. Mhm. Și dependența se transpune citind în câmpurile lui, deși e pitită prin spate, pe după omoplați așa, adică e foarte bine imprimată informația acolo, e dependența aia de a fi văzută de el, de a fi apreciată, de a fi lăudată de el, de a fi susținută de el, de a fi cel mai bun prieten, într-un cuvânt, că sunt foarte multe aici care le... Dar așa cum a spus și el, Carmen, fericirea ta, cred că l-ar face fericit și pe el. Să te simtă fără griji, fără îndoieli, fără vinovății, să te simtă că te bucuri pentru că și-a ușurat la urma urmei existența, a scăpat de corpul care îl punea în suferință, da? Prin bolile lui pe care le-a avut, chiar dacă n-a avut dureri mari și așa, era în incapacitatea de a se mai deplasa și așa mai departe. Deci tu, înțelegând și conștientizând toate aspectele astea, și nu trebuie să te simți vinovată dacă te bucuri că și-a ușurat existența prin plecarea din corp, da? Prin moarte. Este un sentiment pe care tu să-l asculți al sufletului tău, pentru că asta, din propria experiență spun că asta simte sufletul. Când pleacă un om, simte ușurare pentru acel om care pleacă, știi? Tu ce percepi, Carmen, vis-a-vis de ce am spus până acum? Exact așa, deci foarte, cum să spun, o secundă, două dacă am sentimentul ăla de vinovăție, dar chiar și când era el în fața mea și după aia eram bucuroasă. Sora mea plângea din nu mai putea, eu eram veselă. Ai văzut? Asta. Eram bucuroasă și spuneam nu plânge, că trebuie să te bucuri, cu termina cu suferința. Bine, un om conștient și trezit simte altfel decât ceilalți care sunt legați de religie și care își fac tot felul de griji. Că nu au făcut nu știu ce proceduri, că o să facă nu știu ce proceduri ca să-i ajute. Nu. E liberație prin propria voastră stare, prin propriul vostru comportament și gândire. Bun. Deci v-am zis 80% eu am fost bucuroasă, 80% aveam o bucurie, deci nu știu. Bun, ia să vedem, Amalia, care e situația acum când ea a înțeles mai bine situația asta? Nu se schimbă nimic. Despărțirea lor. Poți să-i, dacă îi transmite Carmen că el, ca să se simtă mai bine, pentru că ea se descurcă și vor comunica oricum, e bine pentru el să se deconecteze de toate suferințele trecute, de tot ce este material lumesc prin care a fost, de case, de persoane, de mașini, de pământuri, de animale, de tot ce este pământesc și să-și deschidă un portal să plece pe o frecvență mai înaltă. Mai nu bună, face. mă rog. De deconectat de ea se va deconecta ca să meargă să-și reîncarce bateriile și să afle informații despre cum o poate ajuta. De deconectat nu se deconectează pentru că îmi spune că vrea să se întoarcă. Vrea să se întoarcă înapoi, să se reîncarneze? Are vreun plan ceva sau știe ce face sau e conștient? Va vedea conform pe religiei, spune. conform religiei sau, mă rog, înțelegerii lui, probabil că știe că trebuie să se mai întoarcă, nu? El spune că e dorința lui, deși i-am spus că e posibil contractele să-l tragă înapoi și așa. Să știi că nu pare și nu-mi dă senzația că e atât de blajin pe cât se crede. Are o autoritate foarte aparte, să zic așa. Dar, într-adevăr, îl simt foarte sleit. Îl simt cu bateriile descărcate rău de tot, în sensul că, cum să spun, mă ia somn în preajma lor. Da, este epuizat, logic. Și ea pulsează foarte mult ca să întrețină și, cum să spun, parcă nu reușește să-l încarce, parcă nu... Nici el nu se încarcă și ea o percep la fel de sleită și de somnoroasă
Ca și pe Bună, mine, Amalia, știi? dar atunci hai să vedem, putem să-l ajutăm într-un fel cu contractele astea ca să elibereze și să plece într-un nivel mai ușor, Nu ne de băgăm la frecvențe mai așa ușoare, ceva. nu? Mm-mm. Deși, uite, îi percep spiritul ei acum că spune că singurul lucru care putem să o facem pentru el este să-i arătăm cu un monitor ierarhia, să-i arătăm contractele, să-i arătăm stringurile, să-i arătăm toate chestiile Așa. astea, dar, cum să spun, el în momentul de față, spune spiritul lui, el ar trebui să fie în convalescență. Sau după cazurile contractelor lui ar trebui să fie deja trimis la reîncarnare sau ținut în perioada aceea de recuperare. Lui îi dăunează foarte mult faptul că stă lângă ea, prins de ea. Faptul acum. că stă lângă ea, prins de ea, nu cumva se datorează și faptului că așteaptă, conform obiceiului și cunoașterii lui de pe pământ, așteaptă ritualurile religioase să-i fie făcute timp de 1 an, 2, 7? Și asta este adevărat. Mm. Hai să-i Și nu arătăm pe un neapărat că ecran. așteaptă el, spune spiritul lui, cât așteaptă entitățile după el. Hai să-i deschidem un ecran să vadă toate aspectele astea. Spiritul ei i-a deschis deja și îi arată inclusiv energia care o pierd membri apropiați când fac parastasele respective. Să-i arată tot ce s-a întâmplat la parastasele lui pe care le-a făcut până acum, că iată, din iulie până acum a făcut câteva, și tot ce s-a întâmplat. Să vadă cum a dat energie, cum dau și membrii. Inclusiv și mâncarea lui. care o mănâncă oamenii. Așa. Unde se duc? Din acea... Unde se duce energia aia care o soarbe de la mâncare, de la bucurie? La contractele și la entitățile după el. Așa. Să vadă toate astea. Să-și cheme spiritul, să-și caute libertatea din adâncul sufletului, să vadă câte poate face în libertate, câtă putere are. Și că, de fapt, toată puterea lui este luată de entități ca să le întrețină pe alea. Da, n-aș spune că are o deschidere prea mare. Da, păi, da. Mentalul i-a întipărit și în suflet, și în câmpuri. Și în... Bun, să-și cheme spiritul lui. Mulți îl numesc ghid spiritual. Să-și cheme spiritul lui, să-l conducă unde Da, este mai și-a bine. chemat un îngeraș. Nu, noi, încă o dată eu repet, spiritul lui. Nu înțelege și nu cunoaște termenul, nu are conștientizarea pentru așa Ea ceva. atinge la... Amalia, nu știu dacă poți să-l atingi. Cine este îngerul ăsta? Spune-i lui să-l atingă, să vadă cum arată îngerul. Un reptilian. Să-l atingă și să-l pună pe ecran mare să vadă dacă e îngerul lui ăsta. Sau spiritul despre care tot vorbesc eu aici. De nebună, anulez. Da, dar îi se pare o formă de magie. Nu, are doctrină religioasă prea multă, spune spiritul lui. Pentru că în momentul când i s-a dat comparație cu spiritul lui, el a văzut o formă de energie, dar nu era cunoscută. Este forma Tocmai lui. de aceea el este mult mai obișnuit cu chestia asta de îngeraș. Știi? Pentru că imediat după ce l-a atins, i-am spus noi să-l atingă, s-a făcut reptilian, după aceea s-a făcut înapoi îngeraș. Tocmai de aceea tinde să nu prea aibă încredere în noi, tinde să respingă ceea ce îi spune. Tinde să încadreze la vrăjitorie ceea ce facem noi. Eu aș pune acum o întrebare, dar... Zi. Îl ajută și pe el, că subiectul ăsta l-am în cap de azi dimineață. Vreau să te întreb, Amalia, există o persoană care a trăit între 1931-2016. Se numește Michael Newton. În America a trăit. A scris o grămadă de cărți despre hipnoza regresivă, în care a întâlnit numai cazuri în care vorbea despre îngerași, sfinții, călăuzitorii, tuneluri de lumină și așa mai departe. Acolo, de față cu tatăl lui Carmen, vreau să pui întrebarea și să audă și el, întreabă spiritul tău, cât la sută din aceste cazuri pe care le-a găsit acest Michael Newton
sunt adevărate, reale și corecte, că a umplut lumea cu informațiile lui despre cât de bine și cât de fericiți suntem noi după ce plecăm din corp, cât ne îngrijesc, cât ne fac, cât ne dreg și pe urmă știm noi, ne aruncă în războaie, în boli, în suferințe și în tot felul. Pentru noi arată 0%, pentru el arată 100%, pentru că el crede în așa ceva. Pentru tatălui Carmen? Corect, zici? Da. Lui îi arată 100% adevăr ceea ce se povestește acolo, pentru că au crezuri asemănătoare, iar nouă ne arată 0% informația, pentru că avem un nivel de conștiință și de conștientizare mult mai ridicat. Putem vedea și percepe pe ansamblu. La ei conștiința e limitată, mi-arată precum un cal care are niște chestii de-astea la ochi și vede numai înainte. Da, îndoctrinați de religie, dar eu am vrut să lansez informația asta acum și aici, că mi-am adus-o aminte, pentru a-l ajuta și pe el. Mă gândesc, odată auzit această informație... Nu poți să-l trezești brusc, spune Spiritul. Nu acum. Asta încerci să-l faci, nu poate să conștientizeze, mai ales că el a plecat de aici cu anumite credințe, care la unele suflete nu se schimbă, mai ales că sunt ținuți și prinși în contracte și în ierarhii. Sunt puține sufletele care, odată trecute pe partea cealaltă, poți să le trezești brusc. Deci pentru noi acum zice că este o muncă în zadar la el. Știu, dar am zis, dacă informația, dacă îi arătăm un ecran sau îi transmitem această informație, nu va înțelege. O să o înțeleagă altă dată, mă gândesc, nu știu. Nu. Mai ales că el deja și-a propus că vrea să se întoarcă. Și dacă atinge îngerul ăla și l-a văzut că e reptilian, tot nu-l ajută la nimic să înțeleagă? Normal că nu-l ajută, pentru că l-a atins când i-am spus noi să-și arate adevărata formă, dar el n-a înțeles chestia asta, pentru că imediat după ce a luat degetul, reptilianul s-a făcut la loc îngeraș. Și a zis că noi suntem vrăjitoarele. Și a zis că noi proiectăm asupra respectivului, adică e un fel de blasfemie. Cam așa crede, știi? Și dacă vom mai insista mult pe tema asta, nu vom mai primi răspunsuri pentru Carmen, spune spiritul ei. Da, sigur că nu mai insistăm. Acum am făcut tot ce am putut. Să meargă într-un loc în care să se simtă bine. Este tot ce probabil își dorește și fiica lui și el, să se simtă bine, să se simtă liber, să se simtă ușurat, într-o zonă în care care îi place lui, să o aleagă. Și-a dorit să meargă la părinții lui și percep că și-a deschis, l-a ajutat spiritul lui Carmen să-și deschidă un portal, dar i-a spus: ceea ce îți dorești tu acum vei ajunge la o hologramă, tot dată de către entități în gridurile acestui Matrix, pentru că părinții tăi sunt încarnați, nu sunt acolo unde te aștepți tu să fie. Și chiar dacă vrea să-și vadă părinții, o să apară niște imitații ale părinților, niște umbre, niște holograme. Niște reptilieni vor apărea dacă într-adevăr vrea să-i vadă pe aceea. I-a dat spiritul lui Carmen informația și în momentul ăsta, cum să spun, percep că în interiorul lui se activează un fel de furie, un fel de ceva de genul, îi face în capul mare în zadar și la un moment dat spiritul lui Carmen i-a zis exact așa: vrei să-ți deschid un portal pe frecvența ta? Nu prea cred că vei fi mulțumit. Are o frecvență destul de scăzută, știi? Carmen, spune așa, scuze, numai un pic, țineți ideea, te rog, Amalia. Carmen spune așa: ori de câte ori dorește să afle adevărul în jurul lui, să-l atingă cu degetul lui. Pentru că el are încă forma energetică acolo. Să-l atingă cu degetul, să comandă, arată adevărata față. Atât. Și îl lăsăm, gata, se ducă unde vrea. Dar să plece cu informația asta, să țină minte din partea ta. Noi suntem vrăjitorii noștri. Fiecare în viața lui. El este capabil să facă această vrajă, să afle adevărul. Și lăsăm să plece. Cere să te duci în astral la odihniți, i-a spus spiritul meu. E cel mai ok pentru tine să te relaxezi și să te odihnești în momentul ăsta. Pentru că
cum să spun, deși n-ar fi cerut, ar fi fost tras puțin de astralul ăsta mai inferior, știi? Și am perceput că l-a ascultat și spiritul lui Carmen i-a deschis un portal către astralul odihniților. E prima oară când aud chestia asta. Foarte bine, tot e ceva. Tot e ceva. Informațiile pe care le-au auzit aici nu cred că au fost în zadar, așa că poate cândva spiritul lui îl va ajuta să... I-au fost imprimate, spune spiritul lui Carmen, doar că le va procesa mult mai greu sau le va procesa în momentul când alte informații vor ajunge la el și se vor pupa cu astea care sunt date inversul acum. lor. Sau unele asemănătoare cu astea și își va deschide ușor capacitatea să înțeleagă. Că așa se întâmplă cu oricine. Bine, foarte bine, să meargă acolo unde este cel mai bine, să se odihnească, să simtă bine, dar să țină minte că dacă vrea să afle adevărul, îl va afla. Bine. Când e gata, îmi spui ca să mergem mai departe. Spiritul meu a zis, sigur nu mai ai nicio întrebare pentru el? Carmen? Bun, mai vrei o întrebare, Carmen? Mai ai o întrebare pentru el? Nu, în momentul ăsta nu. Nu vrei să știi nimic? De ce a plecat în condițiile în care a plecat? De exemplu, de ce m-a așteptat pe mine ca să plece? Exact. S-a simțit foarte vinovat, în special față de tine. Percep ca niște jigniri. Deci, el nu vorbește cu mine, să ne înțelegem. Percep ca niște jigniri care le are foarte bine imprimate în câmp, în zona ochilor. E ca și, dar te percep destul de măricică, cu siguranță ai între 16 și 20 de ani, deci cu siguranță ai... percep că te jignește, percep că, dar cum să spun, și el a luat-o ca o jignire, dar cum să spun, e ca și când te ceartă foarte apăsător, te ceartă foarte, ca și când ar renunța la tine, ca și când l-ai dezamăgit profund, ca și când, și toate vorbele care ți le spune pe un ton destul de ridicat și tăios, percep că te afectează atât pe tine, dar îi rămân și lui imprimate în față. De la cearta respectivă, de la cuvintele respective, percep că s-a simțit foarte vinovat după aceea, dar n-a arătat, n-a făcut nimic în privința asta ca să schimbe ceva, știi? Și tocmai de aceea a fost și inclusiv acum este modul lui de a sta lângă tine, de a-ți întoarce suferința care ți-a produs-o acum în sinea lui, în câmpurile lui, ca și când ar vrea să-ți dea reversul acum. Doar că, în ghilimele, e legat de mâini și de picioare, nu mai are ce să facă, nu mai are cum să facă, nu știe ce să facă. Carmen, poți să-i transmiți că toate astea sunt niște condiționări și că el poate să șteargă prin intenție toate cuvintele, toate frecvențele, toată energia aia care ți-a lăsat-o ție în câmp, amprentele lui, prin simpla intenție. Să șteargă, că asta înseamnă iertare, așa cum știe el. Iertare înseamnă să ierți ce ai făcut, ce ai zis, ce ai creat, cu gândul, cu vorba și cu fapta. Că e bine cunoscută expresia asta. Da, dar la el iertare înseamnă că dacă ți-a greșit cu ceva, trebuie să facă un lucru bun la rândul lui pentru tine ca să se recompenseze. Nu ține faza cu intenția. O să facă când se va simți mai bine. Acum deocamdată el are nevoie de să plece undeva, să stea liniștit, să nu se mai gândească la nimic. Dar înainte de asta să-și pună intenția să șteargă tot. Și după aia va vedea el ce va face în viitor. Nu ascult din gura voastră și în momentul ăla intră pe portal. Bine. Asta este. Probabil că e ca și mama. Carmen iar avea aceleași concepte ca și mama cu religia? Da. Am înțeles. De ani de zile ne-a zis cum să facem, ce să facem și a cumpărat locurile sus la cimitir.
aproape era de casă. bine îndoctrinat. Da, e în capătul străzii unde e casa lui mama și a lui tata, e cimitirul, exact. E clar. Gata, am făcut tot ce am putut să meargă acolo și să-i fie bine și să Acum îl deconectează spiritul se deconectează, să curățe cordonul. Tu curăță cordonul, Carmen, cu tot, destructurezi tot ce ai gândit greșit, tot ce ai creat greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta la adresa lui și îl ierți, îl accepti și le eliberezi din punctul tău de vedere, să vadă și el ce bine e când faci tu asta, poate cine știe să gândește să facă și el. Deci te iert pentru tot ce am făcut greșit la adresa ta, cu gândul, cu vorba și cu fapta. Și iată, să vadă că tu știi să faci magie benefică. Gata, s-a destructurat, s-a închis și portalul în urma lui. Foarte bine. Noi mergem mai departe să vedem ce mai avem de făcut și te uiți la Carmen acum, Amalia. Curățăm și noi tot, ne curățăm. Hai să vedem cum o vezi pe Carmen. Obosit-o, Da, cred și îngrijorată. Ceva de genul îmi spune că trebuie să se recupereze, în sensul că mi-arată un pat și dacă până acum a stat în picioare, mi-arată patul în spatele ei, cum că vrea să se așeze în fund și să se întindă așa în niște perne așa pufoase, să-și ia o pernă așa pe piept și să stea acolo, să se odihnească. e liberă să o facă. Nu e liber acum să o facă, spune spiritul ei, că avem de liniștit fizicul, nu de lucru. Avem de liniștit fizicul. Corect. După aia poate să o facă. Bine. E liberă să-și liniștească fizicul, apropo. Zic, Carmen, că nu te-am auzit. Schimb? Ai zis ceva? Nu. Am auzit o voce. Și eu. Eu nu. N-am zis nimic. Uite, mai era o întrebare aici. De ce a fost aleasă de tatăl ei, de către tatăl ei? A zis că s-a simțit vinovat. Stai că n-ai spus. Bun, hai să mergem la Carmen, să te uiți la ea. E obosită fizic, logic, înțelegem de ce. Și energetic. Și energetic, da. Hai să-i recuperăm. Vezi dacă în primul rând s-a conectat cu cineva în perioada asta de suferința ei? Nu are contracte, în schimb are conexiuni și la egregoare și la Atunci asta face. entități. Văd că s-a conectat, are cordoane cu niște reptilieni. Și la astralul inferior văd că are o conexiune. Amalia a influențat-o slujbele de la biserică, după tatăl ei, alături de familie? A influențat-o prin tatăl ei. Bun. Hai să-i curățăm toate cordoanele, să-și curățăm toate ritualurile din punctul ei de vedere, să-i curățăm câmpul și să o deconectăm de toate egregoarele, câmpurile colective. Spui și tu, Carmen, acum în gândul tău, te deconectezi, destructurezi și ți iei energia de peste tot pe unde ai fost, pe la toate slujbele, pe toate drumurile, în familie, la masă, la oriunde ce ați făcut, curăți cordoanele cu toți și cu toate, te deconectezi de la toate egregoarele și conștiințele colective, astralele inferioare, entități și câmpurile lor, trimiți reptilierii la locul lor de unde au venit, pentru că refuzi colaborarea cu ei, spui acum intenția clară, cu hotărâre, refuzi relația cu ei pentru totdeauna de acum încolo, pentru că tu ești deja pornită pe drumul către libertatea totală și puterea absolută pe care ai primit-o încă de când ai plecat din sursă. Și toate capacitățile tale. Da. Cu surorile, cu familia, vezi dacă și-a curățat toate cordoanele?
Le-a curățat pe toate, dar încă le are. Și percep pe cordonul cu mama, e ăsta mai e de curățat, foarte multă, și cu partenerul, apropo. De la partener îi percep foarte multă confuzie, foarte multă dualitate. Dacă mă refer la dualitate, e exact chestia asta, tur-retur. Te vreau, nu te vreau, te plac, nu te plac, te iubesc, nu te iubesc, vină la mine, stai acolo. Numai chestiile astea, tur-retur între ea și partener. Care e cauza, Amalia? Cauza Percep două oglinzi temelie. în față. Așa. Când ai întrebat cauza, amândoi s-au transformat în două oglinzi față în față. Au de învățat fiecare câte ceva. Au karmică, legătură karmică, mai au ceva de Nu percep echilibrat? legătură karmică, nu, și spiritul ei spune ceva de genul că una la mână nu comunică bine cu el. Aici vorbim în cazul ei, deci ea nu comunică bine cu el. Nu-i spune exact ce vrea, ce își dorește, cum își dorește. El, ținându-i oglinda, face fix același lucru, ceva de genul, el așteaptă din partea ei, ea așteaptă din partea lui. Și în felul ăsta se transformă autostrada asta, du-te vino, du-te vino, du-te vino, du-te vino. Și tot așa. Și dacă nu va pune, dar nu neapărat limite, că nu mi-arată ceva de genul să pună piciorul în prag, mi-o arată și îmi spune spiritul ei, ea trebuie să comunice ce îi place, cum îi place, ce își dorește de la el, cum își dorește de la el, și în felul ăsta, ea spunându-i-le liber, în modul ăsta percep că se va destructura chestiile astea, turul și returul dintre ei, știi? Iar la mamă percep foarte multă energie conflictuală, obligație, stagnare. N-aș zice că e invidie, dar cum să asociez eu energia asta care o văd? Venită de la mamă? De la mamă, da. Cum să asociez eu energia asta? E ceva de genul, te-am crescut, te-am făcut mare, acum e obligația ta să ai grijă de mine și să mă îngrijești. Da, ca o pretenție. Are pretenție de la... Corect, pretenții. Bun. Și ea simte asta și dacă nu face, pe urmă se simte vinovată și tot așa. Și obligată. Și obligată, da. Se simte și obligată și percep că, uite, de exemplu, cu mama, la fel, are cordon de inimă și plexus solar. E bine să-l curețe? Da, le-a curățat deja, o să le taie. Așa. Și cu surorile? Astea le-a curățat primele, cu surorile, cu colegi, cu colegi. Sunt mai mulți oameni, dar astea le-a curățat primele. Să eviți... Cu fostul soț percep cordon. Este o energie, cum să spun, nu este neagră, este o energie gri între ei, dar e, cum să spun, ai văzut cana aia care bea apă cu ea și se depune calcarul pe ea? Exact așa arată cordonul dintre ei doi. Deci sunt depuneri vechi de energie acolo. De asta au avut și așa multă încurcătură, mulți ani au stat încurcați cu casele, nu? Care ar fi soluția? Ce zice spiritul ei? Mai durează mult? Sunt pe final? Se rezolvă? Nu se rezolvă? De ea depinde. Ea stagnează, ea e nehotărâtă, ea așteaptă să se rezolve de la sine. Nici de data asta nu-și creează, nu-și face propuneri, nu? Alegeri clare. Nu neapărat alegeri clare. Da. Alegerile sunt pentru energetic ca să se transpună în fizic, dar în fizic ea trebuie să facă acțiune, spune spiritul ei. Atât în fapte cât și în vorbe.
Iată, și acțiunea e, cum să spun, mi-arată ceva de genul ca și când ar fi un militar din ăla care e trimis într-o misiune, știi, el știe deja că a primit instrucțiune, el știe ce are de făcut și a luat pușca pe umăr și el s-a dus în misiunea respectivă. Așa trebuie să facă și ea fizic. Cu mama spune exact așa, e mama în fața ta, simți nevoia să ai grijă de ea, fă-o cu cea mai mare plăcere, fă-o cu blândețe, fă-o fără așteptări, fă-o fără nervi, fă-o fără atașament, fără absolut nimic. Pur și simplu fă-o, întoarce-i favorul. Este un lucru foarte bun și foarte benefic pentru tine. Cu partenerul actual este cazul să comunici direct și pe față. Asta, vreau asta, îmi place asta, mă aștept la asta, comportă-te așa, vreau să faci fix așa. Iar cu soțul e ceva de genul, sunteți căsătoriți, ori vă împăcați, ori terminați. Dar cât timp sunteți căsătoriți, adică mi-arată cordonul ăsta care s-a mai tăiat de câteva ori, dar se tot reface la fel de noduros, la fel de zgrimțuros, la fel de pietrificat, să spun așa. Cât timp există cordonul ăsta, nu poate, pentru că legătura din acte care o are se transpune, cum să spun, automat îi coleghează, automat îi leagă înapoi, știi? Iar ea pentru ceilalți bărbați ea figurează o femeie luată și o femeie care aparține altui bărbat. Pentru că încă mai are acte cu el, da? Deci depinde de ea să se decidă, nu? Corect, acțiune. Acțiune în fizic și în energetic, și decizie și acțiune. Da. A pierdut atâtea case, nu are nici la ora actuală casă. Se configurează ceva pe linia de potențial? Spiritul ei spune exact așa, de preferat pentru ea ar fi până nu divorțează, nici să nu-și pună o altă linie, o altă casă pe linia de potențial. O pune degeaba. E destinată pierderii. De ce toată familia ei este cum se zice, să aibă Alzheimer? Vrea să știe. Se simt atât de vinovați încât la un moment dat nu vor să... E ca un blestem pentru ei, transmis din generație în generație, dar este totodată preluat conștient de fiecare dintre ei. E ceva de genul vinovăția lucrurilor care au fost făcute în trecut, pe linia paternă, percep, apasă atât de mult în ei, în conștiința lor, în memoria lor celulară, în absolut tot, încât la un moment dat preferă să uite, să nu-și mai amintească, ca să poată cât de cât să reziste, să meargă înainte, să experimenteze. Deci asta cu Alzheimer se datorează faptului că... Nu este obligatoriu pentru toți. Nu, vorbim doar pe linia asta. Dacă n-ar uita, ar ajunge la nebun la un moment dat. Circumstanțele ar face de așa natură încât percep că ar înnebuni și spiritul spune, zice sincer, între un nebun și unul care uită, tu ce ai alege ca familie, știi? Da. Și toți care sunt predestinați, da, au ales uitarea. Au ales uitarea. Dar poate să aleagă uitarea din mai multe motive, ori din secrete, ori din crime, ori din neadevăruri nespuse, ori din minciună, ori din blesteme. Bun, Carmen a ales să se deconecteze de toate astea, a ales să schimbe Carmen nu face parte din asta, spune. Nu face parte din lanțul ăsta, da? Foarte bine. Și nu face parte pentru simplu fapt că ea și-a activat crezurile proprii. Atâta timp cât ea nu crede în
că lanțul familiar o poate afecta, pe ea nu o poate afecta. În momentul actual, pe ea nu afectează chestia asta. Percep ca și când e linie întreruptă la ea chestia asta. Aha, Deci ok. nu se transmite, nici măcar nu face declic între ea și... Vrea să știe care e scopul ei pe Terra, Amalia, pentru că nu prea se regăsește, nu prea îi mai convine nimic, nu prea se potrivește cu ceilalți. Nu are un scop precis și definit. Scopul ei în acest moment este să se regăsească și să facă acțiune, indiferent Ca să se simtă de care bine. parte și cum. Spune că e momentul ăla în care mai degrabă acum i-a acumulat informații, vieți la rând și acum scopul ei interior e Materializa. de a asambla puzzle-ul informațiilor primite ca să poată să îmi arată să explodeze, să se, cum îi zicem, cum îi spune, să se expandeze. Ia. Are foarte multă informație neprocesată în interiorul ei. E informație stagnantă și stagnată. Da. Bun, deci pe măsură ce se va liniști, va reuși să nu neapărat, să-și pună întrebări multe, să stea puțin cu ea, pentru că ea are impulsul de a face foarte multe lucruri, îmi spune spiritul ei, doar că nu stă să se asculte. Păi ea întrebări își pune. Își pune încă probabil prea multe, dar nu așteaptă răspunsul. Își pune întrebări prea multe, dar și le pune pe fugă. Nu-și pune întrebările corecte în liniștea corectă, ca să poată să se audă. Și ea de multe ori simte impulsul, mă duc să fac cu tare lucruri și după aceea, dar nu e bine, dar nu știu de ce, dar ce îi face, dar cum îi face. Își bagă mental, își bagă grijile, tensiunea, îndoiala. Și ar fi bine să anulează tot. Da, și ar fi bine să-și cheme spiritul seara și să-i mai vorbească cu el ce are nevoie și să traseze punctele cu claritate ca să fie sprijinită, da? În subliminal. Da, și nu spune spiritul ei. Da? Spiritul ei oricum este acolo. Depinde de ea și oricum de preferat ar fi, zice, să păstreze o legătură cu mine, să fie conștientă că sunt acolo și că se poate baza oricând pe mine. Dar atâta timp cât eu o văd că și ascultă propriile îndemnuri interne, eu o susțin necondiționat, spune spiritul ei. Este compatibilă cu România sau cu Germania ca să meargă să-și deschidă Este mai compatibilă cu Germania, este mult mai benefică Germania. În mintea ei, da, exact așa îmi spune, în mintea ei e că trebuie să fie alături de copii. Păi da. Beneficitate cu România are 50%. Beneficitate cu Germania are 75%. Iese puțin salvatorul din ea. Este puțin sacrificiu din ea pentru familie, îi spune spiritul ei. Firma pe care o are în proiect e benefică? Este benefică și în România, este benefică și în Germania. Dar ca țară este mai benefică Germania. Bun. Ce semnifică? Momentan, în acest moment, și mi-arată câteva puncte. Bănuiesc că vrea să spună pentru câțiva ani este benefică Germania. Ce semnificație are visul ei că zboară și uneori nu mai poate coborî pentru că ascensiune. Ascensiune, da? Ascensiune. Tocmai de aceea îi se spune prin sincronicități, prin vise, prin reclame, prin melodii chiar, că trebuie ca informație, trebuie să-și activeze informația care o deține deja. Dar ascensiune înseamnă zborul pentru ea. Zborul pentru ea. Mai vrea să știe cum o poate ajuta pe mama care e la fel îndoctrinată cu religia și nu primește nimic din partea ei, orice idee, orice salvatorul. Tratament naturist nu-l primește. Deci salvatorul să-și dezactiveze sacrificiul din ea.
programă de salvator și de sacrificiu, da? Spune că mama și-a ales deja și are lecțiile ei de dus. Ea o poate susține pe mamă necondiționat și o poate accepta necondiționat. Pentru că altfel o încurcă în proiectele ei, da? Dacă se impune, Nu încurcă, e ca și când și forțează să schimbe. nu, percep foarte multe energii care vin și o comasează, o apasă așa în jos. Pe Carmen. Pe Carmen, Păi da. da, energiile mamei, care sunt cum sunt deja stabilite. Ale mamei, dar nu percep doar ale mamei. Și a celor de lângă ea, nu? Și a matrixului, a entităților de jur împrejur. Adică, cum să spun, nu poți să obligi pe cineva să facă fix ce vrei tu doar pentru că tu crezi că este bine. Exact așa spune spiritul ei. Ce bine a spus. Pentru fiecare om, bine înseamnă ceea ce el, cum vede el viața. Degeaba încercăm Pentru noi să le fiecare spunem. binele înseamnă cu totul și cu totul altceva, ca și iubirea, ca și fericirea, ca și mulțumirea, ca și tristețea, ca și absolut orice. Spune că mi-arată exact așa, 15 oameni, aceeași emoție de tristețe, dar trăirea e separată. Văzul emoției respective e separată. Fericirea pentru ăștia 15 oameni nu înseamnă același lucru. Pentru unul înseamnă casă, pentru unul sănătate, pentru unul mașină, pentru unul mâncare, pentru unul haine, pentru unul parfumuri, pentru unul aur, pentru unul covoare, pentru unul iubire, pentru unul mare, munte, copaci, nisip. Da. Pentru fiecare are o altă semnificație. Corect. În funcție de valorile existente în conștiința lor, ce au acumulat ei până la ora actuală. Corect. Așa. Nepoțica, urmează botezul. Ultimul punct. Să văd dacă mai am ceva. Așa, deci până aici am rezolvat. Scuze. Da, nu e nimic. Păi nu, că spiritul ei a zis de preferat să nu. Păi de preferat să nu, dar ce te faci cu bunicii ceilalți? Din partea băiatului. Și acum spiritul ei a arătat cu degetul așa și a zis, asta e o problemă umană globală, generală. Da. Pentru că în momentul când tu te consideri ascensionat, trezit, suveran, liber, te consideri tu și atât, nu mai contează vântul, ploaia, focul, inundația, vecinul, mama, tata, soțul. Tu ai crezul tău, tu nu trebuie să faci o chestie doar pentru că mi-arată pe toți ăștia că se uită la tine, mi-arată pe toți ăștia că te îngrămădesc, cum îi spune, te înghioldesc. Pur și simplu nu-ți place înghioaldeala, pleci de acolo. Nu te ține nimeni acolo. Sunt doar niște credințe, sunt doar niște, îmi arată la cap, niște concepții cum că e familia noastră și noi trebuie să suportăm și trebuie să ne supunem. Spune exact așa, mai ales când știi că un lucru nu ți este benefic, nu, spiritul meu zice așa, zice, cu asta mea, trebuie să-i explicăm altfel. Și vine spiritul meu în fața mea și mi-arată exact așa, tu ca meserie ești călău, dar tu deja știi în conceptul tău că nu este bine să iei viața unui om. Dar totuși tu ești călău. Da. Și vine și mi-arată așa o adunare de oameni care vine și-l aduce pe ăla și îl pune cu capul așa. Meseria ta este de călău, dar conștiința ta spune că nu este bine să faci chestia asta. În mod normal, în momentul ăla ar trebui să lași sabia jos și să pleci. Păi da, ce urmează? Ce l-așteaptă pe călău? Nu l-așteaptă absolut nimic, este decizia lui. Va fi decapitat el la rândul lui și el știe consecințele lui. Și el, prin simplu fapt că a fost călău, deja e temut de toată lumea. Da. Cu alte cuvinte, Carmen poate să zică eu nu particip și nu merg, nu? Cu alte cuvinte, Carmen poate participa, nu. Cu alte cuvinte spune exact așa, dacă ea vrea să vadă ritualul ca observator,
este foarte ok. Problematic la ea e că știe că nu e ok și totuși își pune semne de întrebare și totuși așteaptă validare din partea altora. Deci asta înseamnă nu are Când ea ar destulă siguranță în ea. Când ea ar trebui să meargă pe concepția asta, ok, asta e situația, știu că este greșită, dar eu totuși vreau să mă duc. Este o experiență, vreau să mă duc. Să asiste doar, da? Te-ai dus, ai asistat, este fix treaba și problema ta. Nu este problema ta să destructurezi nimic din ce se face acolo, da? Dar a mamei este. Treaba și problema ta este să te protejezi pe tine, dar nu mi-arată protecție pe tine. Mi-arată ceva de genul în momentul când vine reptilianul, tu să-i spui stop, aici nu ai voie să intri. Da, cu indiferență și, da, cum corect. Zis, doar asistat. Și nu este nici măcar treaba, și spiritul ei spune exact chestia asta. Eu nu pot să înțeleg chestia asta când tu deja știi că nu se fac anumite lucruri și tu totuși le faci, că vrea lumea, că spune lumea, că așa e tradiția, că așa e obiceiul, că așa e... Mi-arată o persoană care își pune foarte multe măști. Pentru lume, pentru biserică, pentru tradiție, pentru soț, pentru bunici, pentru străbunici și așa mai departe. Spune exact așa, nu vă mai mințiți. Că măștile astea rămân, pe urmă, rămânem cu ele, riscăm să rămânem cu ele. Începeți prin a nu vă mai minți. Pentru că nimeni nu vă obligă. Nu vă pierdeți viața, ca să zici, n-am avut încotro. Da, mă, da, știi cum e, apar discuții, apar supărări, apar... Asta înseamnă că nu... Asta, exact. Și ea vrea să se simtă bine, adică să fie văzută cât de cât bine în familie, nu? Să nu fie oaia neagră, cum zicem noi. O faci pentru ceilalți, nu o faci pentru tine. Deci poate să meargă, să fie doar... Spune exact așa, poate să meargă, dar are cerința la ea să fie asumată și iar mi-arată călăul respectiv. Ceva de genul, ok, asta e meseria mea, asta am venit să practic și să experimentez, pac, i-a luat capul și cu asta basta. Și a văzut de viața lui în continuare până la următorul om care vine să-i ia capul. Adică călăul recunoaște, da frate, sunt călău, asta e meseria mea, asta fac, asta experimentez. Punct și de la gare. Cine mă acceptă așa, cine nu, iau capul și lui. Punct. Bun, dar mama copilului botezat poate să facă după botez, dacă e conștientă, poate să facă o procedură de curățare, de eliberare, de dacă cordoane. Mai ales dacă este conștientă. Spiritul ei spune exact așa. Una e când faci lucruri din inerție, alta e când le faci conștient. Da. Deci aici spune că deja ne mințim și mi-arată o mătură, că ne învârtim după coada măturii, dar încercăm să ne pitim după coada măturii. Spune exact așa, ori ești asumat, ori nu mai ești asumat. Nu poți să te duci să dai în cap, ca după aceea să tai capul și după aceea să zici neutralizezi, destructurezi, capul acela se lipește. Nu, capul respectiv nu se mai lipește pentru că tu o faci conștient. Da. Carmen, dacă ai înțeles și te-ai decis să faci. Da. Și cred că am să fac ce mai bine pentru mine de data asta, cred că. Bravo, bine. Asta, deci momentele astea am ascultat și am să fac ce mai bine pentru mine. Oricum, fata mea știe despre ce-i vorba. E responsabilitatea ei, auzi. Și sunt sigură că ea nu o să se supere pe mine. Eu îmi găsesc de treabă acasă când se întorc. Perfect. Să știi că și cu mama e aceeași poveste, deci retrage-te din pozițiile astea de salvator. Spune exact așa, a nu mă înțelegeți greșit. Nu este absolut nicio problemă dacă se duce, dar să fie asumată. M-am dus, ceva de genul, am intrat în cușca leilor, îmi asum că e posibil să fiu mâncată sau ea nu vrea să fie mâncată, despre asta e vorba. Care destule de rezolvat, nu mai trebuie să țină piept și cu mi-arată că la fel e o monedă cu două capete. E o monedă cu două capete, cu două fețe, nu capete, fețe. Da. Ok, e bine că Ioana, mai era un subpunct acolo, te rog, dacă mai am karmă cu mătușile mele. La cealaltă hipnoză
aveam o karmă cu mătușile mele din partea mamei. Nu s-a arătat pe cordoane nicio karmă. Ah, ok, perfect. Nu, perfect. nu, că, special m-am uitat pe chestia asta, nu. Ok. Bine, dacă mai ai întrebări, Carmen, Nu, doar astea erau subpunctele. dacă îți mai aduce aminte că noi mai avem câte ceva de făcut. Da. Hai deci transgeneraționalul, te-ai uitat, s-a curățat, a tăiat cordoanele, mai era ceva? Da, după vii imediat. Așa. După vii. Asta este, ne-am obișnuit așa, nu e nicio problemă. Că mai folosim și expresia asta, cu punctele am terminat. Să mergem mai departe. Hai să vedem cu spiritul ăsta, că propuneți acum, Carmen, să te conectezi, să comunici cu el, că acum o să te conectezi iarăși, dar să rămâi, să-l asculti, să-l înțelegi. Oricum. E integrată? A rămas integrată, perfect. Hai să vedem, conexiunea cu Pământul are? Se vede că nu se concentrează atât de bine, dar are conexiune și cu Pământul și cu sursa. Mai trebuie refăcut, mai trebuie îngroșată puțin. Hai, propuneți acum, Carmen, să te conectezi cu sursa și chiar propune să-ți amintești, să te ocupi de tine, inclusiv să-ți faci conexiunea cu sursa, cu Pământul și cu sursa, ca să fii bine ancorat în realitate, să ai încredere în tine, să ai timp să-ți faci timp să te ocupi de tine, să-ți îndrepți atenția cât mai des, să comunici cât mai des cu spiritul și imaginează-ți din tălpile tale două fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi acum cu energia pură a Pământului, cu mulțumire, iubire și recunoștință pentru susținere, pentru hrană, pentru vibrație, pentru magnetism, pentru tot și te vizualizezi plină de această frecvență de lumină puternică și încrezătoare în tine și câmpurile tale le reorganizezi, le reîncarci cu această frecvență și toate celulele tale până în creștetul capului și te rog, Maria, să rogi spiritul ei să o conecteze cu energia pură a sursei și conștiinței universale. Vreau să văd cum o face spiritul ei, cum îi face conexiunea în acest moment cu energia pură a sursei și conștiinței universale și să-mi spui și mie. Prin toți centrii energetici de deasupra, care pleacă din centrul coroanei ei, plus centrii energetici de deasupra, țâșnește o lumină care îi găsește frecvența pură a sursei. De unde și venit, de acolo îi trage. Sursa. De acolo îi trage lumină și sursa de unde a venit, da? Prima. Stai că nu înțeleg cum adică sursa de unde se conectează cu sursa cu frecvența pură, cu sursei pure. Sursei de unde a venit pentru prima oară, da? Să nu fie altă sursă, asta zic. Normal că nu e vorba de sursa falsă, este frecvența sursei pure. Punct. Da, de unde a venit ea pentru prima oară. Ea e sursa pură. Aia este, da. Da. Ei, am spus. Și o încarcă. Așa. Cu informație, cu lumină, cu energie, cu tot ce are nevoie în momentul ăsta. Așa. E nevoie să, adică a durat mult sau s-a făcut instant? Nu. Eu am așteptat să se facă, știi? Nu, imediat deci se face. Instant. Ok. Imediat se face pentru că spiritul meu a spus chestia asta. Ea deja a mai fost curățată. Ea este una care lucrează energetic. Centrii de deasupra nu mai sunt blocați. Ca să zici că se face mai greu conexiunea cu frecvența respectivă, să deblocheze fiecare centru în parte. Imediat se face. Bun. Acum s-a întors înapoi să-și activeze toate memoriile și puterea inimii, să accepte și să integreze energia masculină și cu energia feminină în proporții egale, dacă cumva s-a dezechilibrat.
Să mai transmită odată intenția ei de a rămâne integrată să rămână integrate cele trei părți, suflet, spirit, minte. Și, Carmen, poți să-ți propui acum tot ce-ți dorești tu să realizezi în acest moment, să-ți propui, să-ți pui intenția, să realizezi tot ce vrei tu, referitor la relația cu mama, la felul în care să fii, în primul rând, sănătoasă, așa, armonioasă, să te înțelegi bine cu toată lumea, inclusiv cu mama, referitor la casă, la soț, la cum vrei tu să formulezi acum, că ești ascultată, ești pe frecvență înaltă și poți întipări informația pentru a se materializa atunci când corpul este pregătit să o facă. Spune ce și-a pus: casă, firmă și foarte multe vizite. Și despre firma între vreau. țări. Bun. Între țări? Așa, între țări, da. Are nevoie, nu că și-a pus, dar astea sunt absolut necesare, având în vedere că părinții stau în România și ea în Germania, da? E bun. Acum copiii și mama, da? Că și tatăl tot acolo a fost înmormântat, da? Curățarea casei în care locuiește. Energia de tristețe, în special în jurul ușilor și a geamurilor, percep. Este curată. Să curețe bine tot asta cu cea mai înaltă frecvență. Să pună acolo bucurie, fericire, liniște, armonie, încredere că se rezolvă toate în timpul când este cel mai bine pentru ea, la timpul potrivit. Să curețe, să strălucească toată casa, toate obiectele, tot spațiul ei. Și robinetul abundenței, vezi? Ce mai are nevoie ca să fie bine? Nu percep o problemă cu robinetul abundenței. Hotărâre și determinare, spune spiritul ei. Acțiune, hotărâre și determinare. Sunt foarte ok pentru ea să le pună în practică pe astea. Cât avea energia sufletului la începutul sesiunii, Amalia? 99. Conștientizare? 96. Și acum? 98. Conștientizare. Bănuiesc că energia sufletului e 100%. Da. Metabolizare câte zile? O zi. Da? Ia spune, Carmen, dacă ai vreo schimbare. Încă n-am închis înregistrarea. Spune-mi, te rog, rămâi acolo. Spune-mi, te rog, cum te simți? Bucuroasă. Mă simt veselă în interior. Ți s-a schimbat starea față de cum erai la începutul sesiunii? Da. Bun. Da, total diferită și după aia când am făcut împământarea și cu sursa, legarea cu sursa pură, tot așa am simțit fiori pe corp, fiori. Ai simțit când s-a crescut vibrația, nu? Da, am o senzație de bucurie, ușurare, bucurie. Asta este, așa să rămâi, așa să te păstrezi cât mai mult timp. Când aveți botezul? 1 noiembrie. Deci mai e puțin, aproape o lună. Da, mai am puțin, dar m-am hotărât că am să caut treabă. Bun, dacă ești decisă, felicitări. Fata știe adevărul și deci nu are, sunt sigură că nu se supără. Nu trebuie să spese, trebuie să ai personalitatea ta, să știi ce vrei, să te manifesti. Pentru că eu toată viața am făcut pentru alții, totul am făcut pentru alții, că așa se face, că așa, exact cum a spus și spiritul meu, exact, totul pentru alții, dar pentru mine, acum trebuie să fac cum vreau eu, cum simt eu. Deci te-ai recunoscut în descrierile, Amalia, da, și în cum mi-a descris-o pe mama, tot așa, exact așa, caracterul tatălui, chiar tot așa, că el era mai autoritar, mai sever, aveam confrunturi de astea mai dure, să zicem așa. Țin minte că am luat ultima palmă la el la liceu, când am venit de la bacalaureat. Am intrat pe ușă și mi-a tras o palmă. Destul de mare erai, da. Da, exact vârsta aia. Fără să știe rezultatul. Exact 16-20 de ani, exact duelul.
Da, da, am înțeles ce a zis Amalia. Da, exact. Și Super. pe mama tot așa am recunoscut-o bine, și din cum a descris pe mine, tot așa, da. Dacă ne dai Și- acceptul să publicăm sesiunea care... Desigur, da. Așa, da, scuze, desigur. mai vrei să spui ceva? Nu, Ok. nimic important. Bine, mulțumim, închidem Vă aici. mulțumesc și eu, vă Cu mulțumesc. multă plăcere.